Salutare și bine v-am găsit la primul nostru episod din lumea noastră. Suntem alături de Mihai. Uitați-l aici. Salutare YouTube! Și nu uitați de like, share, subscribe dacă n-ați făcut-o și să trecem la episod. Nu e obligatoriu, dar ar fi frumos din partea voastră. Să trecem la episod. Stai puțin să-mi fac niște setări. Că... Bănuiesc că v-ați uitat și la video info despre seria asta, Da, am care o făcut. cer cu Vali. Dacă nu v-ați uitat, uitați-vă, dați un like, chiar dacă nu e prea frumos video. E frumos din partea voastră să ne susțineți. Da, de-abia am început și noi, nu prea De-abia știm, am început și noi adevărat. nu prea știm bine. Sărbători. Pe parcurs o să, de sărbători poate o să facem și o serie secret, ceva pentru voi. Păi de Crăciun știu că va trebui să, până la Crăciun va trebui să avem full diamond. Da, pe serie, deci... Și o să, am uitat să vă menționăm, dacă nu v-ați uitat la acel video info, trebuie să dați like ca să putem să băgăm niște oameni aici în serie. O să vă băgăm Serie. niște abonați activi care dau like și share-uri și... Nu trebuie să dați like, dar dacă nu vă doare degetul, puteți să apăsați acolo un buton. Da? Dar dacă sunteți de aia care dau dislike fără să se uite și numai așa că e filmat de începători, nu e prea frumos din partea voastră. Dar nu vă obligăm să dați like sau nu vă obligăm să faceți nimic. Dacă Ca să nu spuneți că vai, ăia obligă să dea like. da, puteți să dați dacă Dar ar vreți, fi doar frumos din partea voastră. dacă ați da un like, știi? Ne motivează să continuăm seria. Da, și oricum o Vezi că să... ți-am dat topor. Îl Știu. folosești? Da, Am început un pic mai devreme, recunosc. da, V-ați dat seama pentru că eu probabil aveam săbii. Nu e niciun kit. E o serie pur și simplu, am săpat. Am stat în peșterica aia și am săpat. Vali, încă ceva. Seria noastră va fi lângă biomul ăsta al nostru este și jungle. da, Nu acolo prea e avem, bine. acolo avem lag tare. Da, știu, și sunt și o grămadă de copaci. Am găsit niște căuli. Ok, hai să facem noapte. Trebuiască să ne facem o cocioabă. Sau unde mergem să ne adăpostăm de mult? În peștera aia unde am pus eu crafting-ul și soba. Aha. Da, și... Adică furnalul, ca să nu spuneți că zic sobă. Scuzați pronunția. Bă, da, și aici nu poți să intri mobi. Nu, mă, îi bate, mă. Păi adu și tu niște torțe. Stai, mă. Nu se vede nimic. Chestia de pe chat acum nu înseamnă nimic, doar apare câteodată. Da, Cum v-am spus, suntem începători, nu da, am creat un server foarte mai- stabil. Da, pe Seria parcurs... poate să aibă unele bug-uri, Da, adică biomuri gen un biom de ăsta, un copac cu un lăcușor o baltă, să fie spawnat în biomul de acacia sau de jungle sau ceva. Nu știm prea multe, dar uite, ia și tu mâncare. bă, de ce nu mă De las? ce ți-ai cu crafting? Păi de ce nu mă las să pun? Nu te lasă? Păi da, mă, merge. Ia pune crafting-ul. Ia tu De le. ce? De ce mai facem ca unul? Am făcut așa. Ia tu acestea. De ce mi le dai mie pe toate? Ups. Da, putem să facem și PvP și cred că la 5 minute o să încheiem pentru că văd că sunt unele bug-uri, trebuie să rezolv și eu bug-ul care nu pot să intru în crafting. Da, și pentru că nu cred că v-ar plăcea, nu cred că e așa interesant începutul. Da, deci Dacă să să credeți voi că e interesant începutul, o să lăsați dați un like și un și coment. un coment cu vrem episoade în continuare
Deja s-au făcut 5 minute, deci cam aici vă las și eu. Salută și tu, Mihai. La revedere, YouTube! Ciao! Nu uitați de like, share și subscribe dacă n-ați făcut-o. Ciao!